Cristian Panait, secretar executiv al PSD Săcele, și eu mi-am permis să fac această cerere pentru dezbatere publică a bugetului, deoarece foarte multe din sumele afișate acolo mi s-au părut neclare, ne la locul lor. Partea bugetului a fost greșit cu reavoință, probabil, și voi da citire unei indicații pentru că sunt niște argumente legale și e bine să... Așa, această dispoziție are ca obiect propunerea de buget local al municipiului Săcele pentru anul 2012. Pentru început aș dori să atrag atenția executivului primăriei, cât și săcelenilor aflați în sală și celor care ne vor privi și ne vor auzi pe media, asupra faptului că proiectul bugetului local expus în Consiliul Local în data de 29.02.2012 nu a fost corect întocmit. Ei bine, fapt pentru care a fost întocmită o notă de completare, corect, la proiectul de hotărâre a Consiliului Local. Această situație este, din punctul meu de vedere, emblematică pentru lipsa de corectitudine și eficiența administrației PDL din Săcele. În ceea ce privește bugetul municipiului Săcele pe anul 2012, doresc să fac următoarele observații, nu înainte de a face o paranteză. Știm cu toții că fiecare buget propus de executivul PDL al orașului nostru a fost votat în fiecare an. Și aici sunt consilier local, dacă cumva pot să mă contrazic, în această privință, îi rog. 1. Legea numărul 273 pe 2006 a finanțelor publice locale, modificată și actualizată, legiferează la secțiunea 3, articolul 41 și articolul 48, prevederi privind instituțiile publice locale. Astfel, articolul 41 din legea numărul 273 pe 2006 a finanțelor publice prevede că... Te-ai pregătit, pui niște întrebări. Am depus depoziția și am depus depoziția, deci depoziția aceasta este scrisă. Ca să primi răspunsurile corespunzătoare. Dau citire acestei depoziții, tocmai pentru ca cei aflați în sală să se edifice și, eventual, dacă vor să-și noteze argumentele, să facă acest lucru. Cheltuielile pentru investiții publice și alte cheltuieli de investiții finanțate din fonduri publice locale se cuprind în proiecte de buget în baza programului de investiții publice al fiecarei unități administrativ-teritoriale întocmit de ordonatorii principali de speță primarul, care se prezintă și în secțiunea de dezvoltare ca anexă, atenție, ca anexă la bugetul inițial și respectiv rectificat și se aprobă de Consiliul Local. În situația de față, planul de investiții al municipiului Săcele pentru anul 2012 nu a fost anexat. Este anexa care am dat citire a obiectivelor de investiții. Eu nu l-am văzut anexat la documentație. Eu, ca singur cetățean, am văzut poate că mă spune. Da. Deci, conform articolului 42 din legea numărul 273-2006 a finanțelor publice, ordonatorii principali de credite ai bugetelor locale întocmesc anual programul de investiții publice pe clasificația funcțională. 2. Pentru fiecare obiectiv inclus în programul de investiții sunt prezentate informații financiare și nefinanciare. Informațiile financiare vor include valoarea totală a proiectului, creditele de angajament, creditele bugetare, graficul de finanțare pe surse și ani corelat cu graficul de execuție, analiza cost-beneficiu care va fi realizat în cadrul obiectivelor în derulare, costurile de funcționare și de întreținere după punerea în funcțiune. Ei bine, foarte multe chestiuni... Bun, datorită lipsei de transparență a informațiilor privind proiectul de buget al municipiului Săcele, cel expus pe site, pentru anul 2012, mi-a atras atenția foarte multe investiții care sunt, din punctul meu de vedere, cel puțin interpretabile. Bun, aș da citire, dar mi-e teamă să nu plictisesc audiența. Sunt foarte multe chestiuni, eu aș vrea să punctăm doar câteva dintre ele. Bun, 25.000 de RON, adică 250 de milioane de lei vechi pentru achiziția unui program informatic pentru gestiunea patrimoniului. 512.000 de RON, adică 5.120 de milioane de lei vechi pentru execuție grădință cu program prelungit în cartierul Ștefan cel Mare. Încă de știu eu, grădința asta este gata, dată în folosință și mi-e greu să cred că de acum încolo mai trebuie să băgăm încă 5.120 de milioane în acest obiectiv. Așa. 75.000 de RON, adică 750 de milioane de lei vechi, pentru Centrul Cultural și Educațional PIDU. 17.530.000 de lei vechi pentru reabilitare rețele de apă potabile, rețele de apă uzate și pluviale în municipiul Săcele.
Iarăși aici, din cunoștințele mele, știu că patrimoniul legat de, a fost cedat companiei APA. E nevoie ca din banii Săcenorul să reinvestim această sumă? 45 de miliarde, 130 de milioane de lei vechi pentru reabilitare și modernizare infrastructură stradală în municipiul Săcele. Odată. Din nou, la capitolul transport, 186.000 de ron, adică 1.860.000 de lei vechi pentru reabilitare și modernizare infrastructură stradală în municipiul Săcele. Da? Deci observați că acest capitol, eu îl observ că se repetă. Mă gândesc că am cunoștință de limba română destul de avansată încât să pot să înțeleg asta. 700.000 de lei vechi pentru reparații curente la clădirile primăriei. Refacerea acces în clădirile aparținând primăriei. Iar 600 de milioane de lei vechi pentru componente IT, calculatoare de birou, sticuri, imprimante, UPS-uri. Cam mult, nu credeți că e cam mult 600 de milioane pentru doar niște accesorii ale domeniului IT. 1.600.000 de lei vechi pentru cheltuieli de asistență juridică și reprezentare în instanță. Din câte știu eu, avem niște juriști angajați în primărie, un compartiment destul de solid acolo. Și externalizăm acest serviciu sau ce facem? Vreau niște răspunsuri la întrebarea asta. Așa, 800 de milioane de lei vechi pentru cheltuielile publicitare și apariții la televizor. Apariții, spoturi pentru campanie electorală? Eu n-am înțeles ce trebuie să, cum să plătim publicitate și apariții la televizor. 3.700.000 de lei vechi, capital, așa, instalație electrică primărie. Din câte știu, această lucrare s-a realizat acum un an și ceva. Bun, a costat atât, o plătim acum, ce se întâmplă? Bun, 75.000 de ron plus încă 75 de două ori, câte 750 de milioane, adică 1.5 miliarde, pentru realizarea studiul de validare a zgomotului apreciat pe baza traficului auto în municipiul Săcele și în cartierul Ștefan cel Mare. De 3 ori câte 50.000 de ron, de 3 ori câte 500 de milioane de lei vechi, pentru documentații tehnice construirii sălilor de sport de la școlile 1, 4 și 6. Da, bun, poate la școala 1 și la școala 4 se poate, la școala 6 nu am cunoștință. Unde vreți să faceți sală de sport acolo? 1.000.000.000 de lei vechi pentru finalizări lucrări de pavare pentru liceul Victor Ginga. 2.000.000.000 de lei vechi pentru reabilitarea teren de sport liceul Victor Ginga. 5.090.000.000 de lei vechi pentru lucrări, reparații capitale la Spitalul Municipal Săcele. Pentru cei ce au fost atenți, au văzut că s-a mai prevăzut undeva în schița de buget, iarăși bani pentru reparații la Spitalul Municipal Săcele. Apropo de Spitalul Municipal, știu că e închis și că acum 2 ani s-au terminat acolo niște investiții capitale la acest spital. E închis la momentul ăsta. Ce facem? Îl reamenajăm sau care parte din acest buget este destinat spitalului și care firmelor care urmează să presteze acolo lucrări? Iarăși un alt capitol tot pentru spital, 9.320.000.000 de lei vechi pentru lucrări, reparații capital, clădire, ambulatoriu a Spitalului Municipal Săcele. 7.500.000.000 de lei vechi pentru Centru Cultural Multifuncțional. Bun, acesta pot să fiu de acord cu el, e nevoie de un centru multifuncțional, cultural, dar suma îmi pare un pic cam mare. 500 de milioane de lei vechi pentru reclame de publicitate în ziar de limba maghiară. 11.000.000.000 de lei vechi pentru documentații tehnice termoizolatoare locuințe asociații de proprietari. Iertați-mă, cu banii ăștia am impresia că putem chiar izola acele blocuri, nu doar să facem documentația tehnică în ceea ce privește termoizolarea blocurilor. Exemplele nu se opresc aici. Eu cred că situațiile de turnare a banului public în interesul administrației FDL și UDMR sunt numeroase și extrem de grave. Și tocmai de aceea noi, Uniunea Social Liberală, am ales să nu votăm acel buget și ne menținem această părere până când toate aceste anomalii înscrise în acest buget vor fi cel puțin remediate, dacă nu reparate în totalitate. Mulțumesc! Sunt aferente obiectivelor derulate în 2011 și care nu au fost plătite la finele anului 2011. Dacă cunoașteți restrângerile bugetare la sfârșitul anului și faptul că nu ni s-au permis efectuarea de plăți în ultima perioadă, față de aceste prevederi, la finele anului am înregistrat
suma de 3.799.000 lei restanțe pe de rotund pe bani vechi. Au rămas excedent bugetar în casă. Nu au rămas excedent, dar au rămas facturi neplătite. Deci plăți restante. Și din ele, aceasta se vede în anexa 1B, pe secțiunea de dezvoltare, partea de cheltuieli, pe rubrica din care credite bugetare destinate stingerii plăților restante. Deci construcția unui buget se face în primul și în primul rând prin cuprinderea în creditele bugetare a plăților restante. Fapt pentru care le-am prezentat pe fiecare capitol și am o anexă cu toate plățile restante în ce constau acestea. Plăți care au fost raportate și în situațiile financiare, deci nu avem ceva să ascundem sau să... Am o întrebare. L-am văzut de unul pe domnul primar la o emisiune la RTT în care îmi spunea clar, cu subiect și predicat, că are un excedent bugetar de aproape 4 miliarde de lei vechi. Este adevărat? 40 de miliarde vechi. 40 de miliarde. Deci este un excedent bugetar, bani necheltuiți, da? Să înțeleagă toată lumea. Sunt bani necheltuiți la firmele anului trecut, rămași să fie cheltuiți în anul ăsta. Exact. În care 1.500 s-a pus pe secțiunea de dezvoltare. Deci din cei aproape 4 miliarde de care a menționat domnul primar, 1.500... 4 sau 40 de miliarde. Eu înțeles că sunt 4 miliarde. Dacă dumneavoastră spuneți că sunt 40 deci 4 miliarde... 4 milioane. 4 milioane. Da, deci eu vorbesc în noi. 40 de miliarde lei vechi. Din care 15 miliarde lei vechi sunt cuprinși ca deficit al acestui buget. Pentru că legea îmi prevede ca virgulă, construcția a bugetului unității administrative teritoriale să fie conceput din veniturile care se vor încasa în anul 2012 plus excedentul provenit din excedentele anilor precedenți. Ce rugăminte, conform legii 273 de 2007, vă rog să-mi arătați și mie unde scrie în anexa 4 analiza cost-beneficiu, descrierea proiectului și studiul fizic al obiectivelor. Aveți așa ceva? Deci analiza cost-beneficiu se face în momentul în care se face un proiect. Atunci când facem un proiect, noi avem aici o previziune bugetară în care considerăm că suma respectivă ne trebuie pentru a întocmi ceva. În momentul în care se lansează un proiect, în orice legislație, acolo se face și analiza cost-beneficiu. Dacă dumneavoastră ne anunțați înainte că doriți pe un anumit proiect să facem analiza cost-beneficiu, atunci încercăm să o facem la nivelul nostru economic. Vă dați seama că, să dăm exemplu de un proiect pe investiții. Eu nu am din contabilitate sau din direcția... Haideți să vorbim la o speță concretă. La spitalul principal, da? Uitați că principal, eu vina dumneavoastră, chiar m-am uitat, ați lansat foarte multe proiecte care noi nici măcar nu le avem în buget. Și vă dau de aici doar câteva. Ați menționat spitalul... bugetul ce l-am dat de pe site-ul primăriei municipiului Săcele, să ne înțelegem. Dacă ne uităm pe lista de investiții, noi nu avem niciun obiect de investiții pe listă la spital. Avem, într-adevăr, la costurile cu cheltuieli materiale, pentru că, într-adevăr, s-a întrerupt activitatea în spital, dar acel spital, normal că are lumină, are gaz, care ele trebuie plătite, plus o parte din costuri care noi nu ne-am putut asigura. Haideți să ne înțelegem. La capitolul 7, sănătate. Iertați-mă, nu pare clar. Cred că anexa care o aveți în mână nu corespunde cu anexele publicate pentru bugetul pe 2012. Să nu fie cumva anexa pe 2011.